Salutare, eu sunt Săcărâc Bătrân și bine ați venit la cel de-al doilea let's play pe Siberia Metin 2 pe Metinul german. Păi, ce am mai făcut pe aici? Am făcut vreo 400 de KK, e ceva aici, cât de cât, adică nu e cam nimic ca toate, dar na, acum la început trebuie. Așa, aici sunt pietrele plus 9, vă mai zic și eu ce pe aici. De exemplu, stați așa că vă arăt acum. Unde-s blesurile? De exemplu, dai piatra asta până la plus 3 cu blesuri și de la plus 3 te duci la fieraj și o dai până la plus 9. Bine, eșuează foarte mult. Mie mi-a ieșit, de exemplu, 3 mob plus 9 pe FMS-ul ăsta, care l-am făcut. Da, și aici pic lingouri cât de cât, vedeți și voi. Mai fac și eu. Că vreau să strâng să-mi iau un FMS ceva cu 48 medii plus și pietre plus 9. Și ăla e undeva la 1 miliard, nu știu. Făcut aura pe. Bine, ceva nimic atât, adică da. Așa. E destul de șmecher, nu? Am mai jucat și eu puțin, am făcut și angu. Deci pietrele astea la plus 9, de exemplu, mob la plus 9 de 45 mob, deci e uriaș. De exemplu, pătrunderea 20 pătrunderi la piatra aia plus 9. Fatala 20 critică. Și interesant, nu știu, mi se pare foarte interesant. La metine ce mai pică pe aici? Adică n-am făcut aici M1, am uitat să resetez, nu contează. Zenuri, de exemplu, uite, cum am pică lingouri cât de cât. Zenuri, ce mai pică? SS-uri, pietre, care dacă bagi, să zicem, vreo 200 de milioane și le faci plus 9, dacă ai blan și ai multe pietre, le vânzi cam 100 KK bucata plus 9. 100, chiar 120 am văzut. Aici puteți face anguri, cum îl fac eu, de exemplu, când, adică nu rezista nici la metele de 55, 60. Pică lingouri la metele de 35 de 10 KK mai și plus lingourile alea de 1 KK care pică pe jos. Și na, adică la început e greu să faci anguri, dar după am și un DMG Torahatul. Șmecher care și 6-7. Uitați, de exemplu, am 6-7 poți. Uite aici. Strike, adică mi se pare că e STR-ul, nu știu exact. Și max stăpân nici, nu știu eu ce e. Poate PV, nu știu. Da, cred că PV. Și pică tot pe aici, pe la metine. Eu am 8 până acum. Șmecher tare. Care vreți să mai intrați, vă aștept. Bine, acum stau și eu așa cât îmi cumpăr un FMS până de seară, cred. Și după aia fac și eu level 42, 50, nu știu. Și fac o braslă noastră a românilor. Am văzut că mai sunt 2-3 braslă așa mai cunoscute de player mai mari. O să vă las site-ul în descriere și forumul. Mie îmi place mult Metin, nu știu. Am jucat-o un pic și deja mă cam prinde. Și bonusul intră destul de ușor, deși voi pe aici. Max PV am impresia că e 2500. Uite, pică destul de bine ușor. Să fac repede ianguri. Na, uite, 2 KK pe Metin până acum, uite. Uite, lingou de 10 KK, cum am zis că mai pică. Dacă ai noroc poți să spici, de exemplu, și lingou de 10 KK și încă 4-5 lingouri pe lângă de ala de 1 KK și să
faci câte 15 KK pe metin, îi ceva zic eu, la level 35. Poți să-ți cumperi iteme așa foarte repede, mă rog. Dar bine, eu nu prea am noroc, acum nu prea pică. Am făcut aseară, parcă în 10 minute, în jur de 70 de KK sau 80 chiar, nu știu. Am avut noroc și mi-a picat aproape la fiecare metin go de 10 KK. Da. Acum depinde și de noroc, poți să bați o oră să nu spice niciunul și poți să bați 10 minute să spice 10. Am unde merge editora hatul, dar nici piatră, n-am pe asta nimic. Da, mă rog. Ia să vedem dacă mai pic acum, dacă mai am drop. Nu știu, destul de șmecher, nu știu. Mai de 10 ori dau, chiar îmi place. Nu știu, server german și n-am mai văzut așa ceva până acum, n-am mai jucat, sincer. Uite, încă un lingou de 10 KK. Deci să fac bani destul de ușor aici. Cât în 10 minute cu vreo 30 de milioane. Deci, în 5 minute să zicem, cam așa. Da. 5 minute 30 de milioane. Aia ce zic eu. Acum depinde. Da, v-am mai zis de noroc. Da. În tot timpul poți să spice la fiecare metin. Poți să spici odată la 10 metine, de exemplu. Pic foarte bine și blesuri. Câte văd, uite. 2 blesuri până acum, de exemplu, la un metin 30. Ca să nu mai dai bani pe el, bine, să la magazin general, dar te ajută la plusa pietre așa și cumperi mai multe, se simte. Da. Undeva la 5 blesuri a scos din metinul ăsta. Zic că se merită, nu știu. Și nu știu dacă să fac Iureșul, nu știu, M4, M5, ori să fac G. Cum are de 17 puncte, trebuie să resetez, da, milene, când merg map 1, map 2, nu știu. Dacă aveți careva un FMS care vă uitați la video, mă rog, medii 50 plus și pietre plus 9, mă anunțați că cumpăr eu, să nu fie prea scump, să fie la reducere, mă rog. Și nu știu ce să fac, să rămân nivel mai mic un pic, să fac iteme PvP, ori să cresc, să fac 70 de exemplu, dar nu cred că se merită. Trebuie să-mi fac și un buff. Bine, după ce mi-am un FMS. Uite, 0 un pic. Pentru a merge în templu, de exemplu, la metine de 55-60, acolo pic linguri de 25 KK la metine. Da. Acolo vă se fac young, mai ca lumea. Nu știu, un V2 parcă am auzit că se mai fac foarte bine. Da, asta depinde. Uite un fraier aici. Că cam aș pe fața ta. Și vă plictisesc ca de obicei, dar n-am ce face. Chiar și dacă vă place, nu uitați să apăsați butonul de like și de subscribe. Putem să strângem 5 like-uri la videoul ăsta? Ia să vedem. Dacă strângem 5 like-uri, continui seria. Bine, asta e un video plictisitor și cum dați fi și videouri mai interesante. Două lingouri deja. Plus iangul cel mai adun pe aici vreo 500 k pe metin. Ia, 3 lingouri.
4, 5 lingouri. Da. Vedeți și voi cum se fac lingourile astea bine Yangur. Poate unii știți puțin în germană, dar eu sunt paralel și de-abia mi-am dat seama seara cum să pună pagubul mediu pe FMS. Miercuri mi-a intrat 44, am stat ceva și vede că mai am bonusuri pe aici. Da, 50 de milioane în 10 minute la început, eu zic că e arhi suficient. Trebuie să-mi pun și ceva critică pe iteme, că nu prin critică deloc. Bine, da, după ce îmi pun la 6-7 șmecher, poți să spui câte, de exemplu, 5 mo pe armură, 5 pe brățară, 5 așa mai departe. Da, vă dați seama, cu toate alea aș da undeva cu un FMS bun și cu buff, cu toate aș da undeva la 11-12k. Cu licor, ce mai scupet, cu 350 valoare atac, parcă are, nu mai știu. Pet mount mă refer. Am văzut că e plus eu să fie cum să le mă, o medalie de aia care o pui aici, am uitat cum se cheamă. Cu 30 mob, na, vă dați seama. Plus pet 40 de mob, plus 5% pe toate, plus 45 mob de la piatra de pe FMS, na, vă dați seama, comentați. Chiar mai bine de 12 ca să zic. Bine, asta mă refer undeva la level 55. Cu două buffuri frumoase, cu full linie tot pe ori. Și să îmi spuneți ce vreți să postez mai des. Bine că n-am apucat să încarc episoadele de pe Omro, că merge net foarte greu. Și na. Am încărcat și ăla că era mai scurt, primul episod, pe Siberia. Da, am vreo 20 trebuie să le pun. Deci, ce vreți mai mult, ori Siberia, ori Omro. Om global oricum postez, aproape zilnic, am început să postez, vedeți și voi. Da, e altă chestie. Dacă merge mie net, o să zicem la un let's play de 16 minute, cam așa, stau în jur de o oră și ceva, 2 ori la upload. Nu-i bai. Voi nu puteți să dați acolo 5 like-uri amărete. Pe ce stau doar 2 ore să aștept să se încarce. E ora 10:30 când filmez dimineața. Că na, n-am avut ce face și am zis hai că filmez un episod. Și cred că pe de seară să pun, nu știu. Bar n-am. Da, și cam atât a fost cu let's play-ul de azi, să nu vă plictisesc prea mult. Dacă vreți, v-am zis, vă aștept pe Metin, nu uitați să apăsați butonul de like. Eu am fost Săcăriu Bătrânul, până data viitoare, pa!